Pe foarte scurt o să vă spun povestea mea. Ca probabil mulți dintre voi, eu am mai făcut o facultate înainte, studii de nivel 6. Nu mi-am găsit calea în ceea ce am făcut. Dar ce știam un lucru despre mine e că îmi plăcea foarte tare să lucrez cu animalele. Am căutat curs de tehnician veterinar. Am găsit cursurile celor de la InfoCenter Group și m-am înscris. Cursul a fost complet. Am avut parte de formare din partea unor medici veterinari foarte profesioniști și cu o foarte bună experiență didactică, la modul că am înțeles tot ce mi s-a predat. Sintetizat, sumarizat, complet. De pe băncile cursului, ca să spun așa, am și început să caut, știind că e un domeniu în care se caută mâine de lucru. Și am avut norocul să găsesc. Experiența pe care am prins-o de la curs didactică m-a ajutat încă din timpul cursului la locul de muncă și, invers, experiența pe care am căpătat-o la locul de muncă m-a ajutat foarte mult în ceea ce a urmat de la curs. Și în momentul în care am terminat cursul, am fost angajat ca și tehnician veterinar calificat. Am bucuria și fericirea de a fi descoperit vocația. Asta lucrez la o fermă, lucrez cu medici veterinari foarte renumiți și foarte, foarte buni profesioniști. Și uite așa am avut norocul să găsesc ceea ce îmi place și să fac ceea ce îmi place și nu m-am mai scos din fermă.